Alors, pourquoi est-ce qu'on me demande à moi de parler du théâtre jeune public? De ce mi se cere mie să vă vorbesc despre teatrul destinat publicului tânăr, Qui ne suis ni auteur, ni comédien, ni metteur en scène, ni directeur de compagnie? eu care nu sunt nici autor, nici actor, nici director de comedie, nici director de companie, C'est que j'ai la chance, ou pas, d'avoir suivi toute l'évolution du nouveau théâtre jeune public depuis les années 68-69. fiindcă am avut șansa să urmăresc evoluția genului acestui concept de teatru pentru tineri, încă de la aparițiile sale, 68-69. J'ai notamment dirigé en Belgique francophone l'association Théâtre Éducation pendant 27 ans. Am condus Asociația Teatru și Educație în Belgia timp, Association Théâtre Éducation. 27 ans. Voilà, pentru 27 de ani. Et je suis aussi éditeur de théâtre depuis 27 ans maintenant aussi 27 ans. Și editor de carte de teatru de tot de 27 de ani. Et je publie beaucoup de textes jeunes, pas que ça, mais de textes pour adultes, des textes jeunes publics, qui viennent de l'ensemble de la francophonie. Public foarte multe texte, nu numai pentru teatru tânăr, dar și pentru adulți, care vin de pe întreg teritoriul francofoniei. Alors, le théâtre jeune public, c'est un véritable mouvement Teatrul pentru publicul tânăr este o adevărată mișcare qui existe dans beaucoup de pays, care există în multe alte țări, dans beaucoup de langues, în multe limbi, mais avec de très grandes différences. dar cu foarte mari diferențe. Même à l'intérieur du monde francophone dont on va parler, les différences sont parfois grandes. Chiar în interiorul spațiului francofon despre care vom vorbi, diferențele sunt destul de mari. Par exemple, quand on parle de théâtre jeune public, tantôt on parle du théâtre qui est fait par des adultes pour des jeunes, et tantôt on parle du théâtre qui est fait par des jeunes pour des adultes. Când vorbim despre teatru pentru publicul tânăr, vorbim sau despre adulți care fac teatru pentru copii, sau despre copii care fac teatru pentru adulți. La question aussi qui se pose et qui fait la différence, c'est pourquoi le théâtre jeune public existe? Qu'est-ce qu'on veut? Întrebarea care ne punem este de ce există acest tip de teatru, ce dorim să spunem prin el. Il y a des discours qui mettent en avant le côté artistique du théâtre jeune public. Sunt discursuri care pun în față, înainte, partea artistică a teatrului pentru publicul tânăr. Dans d'autres communautés, on parle de la vocation politique du théâtre jeune public. În alte comunități vorbim despre vocația politică a teatrului pentru tineret. Et on va aussi parler de la vocation sociale du jeune public. Dar vom vorbi mai ales despre vocația socială a teatrului pentru tineri. Et par exemple, en Afrique, le côté artistique sera plutôt laissé de côté pour ce qu'on appelle le théâtre utile, c'est-à-dire le théâtre qui apprend, j'allais presque dire, à se brosser les dents ou à se comporter sexuellement comment. Donc c'est un théâtre qui est un théâtre action, un théâtre informatif, un théâtre formatif. În Africa, de exemplu, latura artistică este mai degrabă lăsată la o parte pentru partea practică, utilă, care îți dă obișnuințe în comportament sexual, în comportament social, care dă anumite informații publicului. Quand on parle du théâtre jeune public, on parle d'abord des spectacles. Când vorbim despre acest tip de teatru, vorbim înainte de toate despre spectacole. Puis on parle des écritures. Apoi de scriituri, Ce sera au centre de nos rencontres. care și toate acestea se vor întâmpla în mijlocul, de-a lungul întâlnirilor noastre. Mais il est important aussi de souligner que dans ce théâtre jeune public, la diffusion et la médiation est quelque chose d'essentiel. Dar este important să subliniem că în cadrul acestui tip de text de teatru, difuzarea, mediatizarea lui este extrem de utilă.